Mă numesc Nadejda și astăzi vă urez bun venit la o nouă ediție a programului nostru Dăruim Renaștere. Emoțiile mă dau jos. Și vreau să vă zic că această echipă de 5 ani de zile împărtășește sănătatea holistică. Și eu am intrat în această lume esențială acum aproape 5 ani de zile datorită acestui program. Da, mulțumesc mult! Săptămâna aceasta vom vorbi despre cum ne putem susține culorile esențiale în procesul de schimbare a convingerilor limitative. Astăzi vom vorbi despre protocolul nostru, care am ales 3 uleiuri esențiale, Copaiba, Wild și Siberian Fir, și despre ce sunt convingeri limitative în general. Convingeri limitative sunt idei profunde și adesea inconștiente pe care le avem despre noi înșine, despre alții sau despre lume, în care diminuează ceea ce credem că putem sau suntem. De obicei sună ca adevăruri absolute, dar sunt de fapt interpretări învățate. Ce sunt pe scurt? Acestea sunt gânduri precum nu sunt demn pentru a fi iubit, pentru a fi fericit, pentru a avea ceva, a avea ceea ce fiecare își dorește, a avea o casă, a avea o mașină sau a avea sănătate. Apoi e prea târziu să ne schimbăm. Această convingere o avem la o anumită vârstă, dar chiar și mai tineri, nu doar când suntem în vârstă, pentru că credem că nu există o schimbare. Așa a fost mama, așa a fost bunica, așa sunt și eu. Apoi mai este, dacă eșuez, înseamnă că nu merit. Dragilor, a merita, avem această convingere de a nu merita din copilărie. Când trebuia să facem ceva acasă sau la școală sau pentru a merita ceva. Dacă nu-ți faci temele, nu vei pleca afară cu prietenii. Dacă nu faci curat în casă, nu vei ieși afară sau nu-ți voi cumpăra ceva. Întotdeauna, pentru a merita ceva, trebuie să muncim din greu. Și aceasta este o convingere care noi ne ducem în subconștient. Sau pentru a avea succes trebuie să fii diferit de mine. Aici este o convingere legată de comparație. Când eram mici, ne comparau întotdeauna cu altcineva. Ori cu frați mai mari sau cu verișori, că sunt mai buni ca noi, sau la școală când ne comparau întotdeauna cu copiii care învață mai bine. Problema nu este că ele există, ci că ele ne ghidează alegerile fără ca noi să observăm acest lucru. Cum se formează convingeri limitative? Ele provin în principal din experiențe trecute. Eșecuri, risipă, umilire, trădare și așa mai departe. Un singur eveniment puternic emoțional se poate cristaliza într-o credință. De exemplu, dacă am fost chemată în fața clasei și profesoara și m-am blocat și profesoara a zis că nu ești bun de nimic sau nu știi nimic. Emoția aia de umilință care s-a cristalizat în corp atât de tare, îmi va strânge pieptul când va trebui să ies în față, să vorbesc pe parcursul vieții. Întotdeauna voi sta în umbră pentru că îmi va fi rușine să ies în față
pentru că mă va duce în spate întotdeauna la acel eveniment traumatic. Educație și mesaje repetate de la părinți, profesori, autorități. E cam ca exemplu, fii realist, nu te ridica cu capul, taci din gură, sau las că știu eu mai bine, și întotdeauna lăsam ca cineva să fie mai important ca noi. Și așa va fi pe parcursul vieții. Întotdeauna se va găsi cineva care să fie mai sus ca noi, pentru că cineva în copilărie mi-a zis nu te ridica cu capul. Apoi, mediul cultural și social. Reguli privind succesul, banii, sexul, vârsta. Ca exemplu, putem să zicem, oamenii ca noi nu vor avea succes niciodată. Sau oamenii ca noi nu merită, nu știu, nu merită succesul. Sau oamenii ca noi nu vor avea niciodată bani. Sau sexul este urât, este un tabu. Sau la menopauză viața femeii s-a terminat. Și de asta se încep toate bolile, pentru că eu am convingerea că viața la menopauză se termină și deja m-am autoprogramat la distrugere, pentru că așa am auzit, pentru că mama când a intrat în menopauză se simțea rău, bunica tot așa, și am preluat gândirea asta, am preluat convingerea că când ajung la menopauză, viața mea se termină. Generalizări. Transformarea unui episod într-o regulă universală. A mers prost odată, va merge mereu așa. Luni nu se dau cu împrumut banii. Sau dacă ai uitat ceva acasă, nu te întoarce înapoi că nu-ți va merge. Sunt toate exemple care sunt ca piedici pentru noi, pentru a face ceva care să conteze pentru noi. Ce influențează convingerile limitative? În primul rând, gândurile. Când gândurile noastre practic filtrează realitatea. Gândurile noastre filtrează realitatea. Dacă ele creează dialoguri interne care sunt devalorizante sau rigide. În sensul că dacă zic că sunt proastă, când îmi cade o cană jos și se strică, când zic că am făcut ceva mâncare și mi s-a ars și zic că sunt proastă, atunci cuvântul ăsta va rămâne în subconștientul meu ca cuvânt de legătură, ca un gând care rulează acolo și nu că mă slăvește, mă devalorizează și apoi mă începe a durea cap, mă începe a durea. De ce? Pentru că eu nu mă... Zic, bă, mi s-a stricat cana. Ok, am 100 de căni, nu că lumea s-a terminat pentru o cană. Asta ar trebui să fie gândirea pozitivă, nu să zic că eu sunt proastă sau eu sunt de nimic. Ce mai influențează? Emoțiile. Emoțiile puternice, frică, anxietate, sentiment de inadecvare, frustrare, blochează entuziasmul și curiozitatea. Când se întâmplă un eveniment și am o emoție puternică în corp, emoția aia mă va bloca. Pentru că dacă eu simt frica când intru în apă, pentru că când eram mică mai nu m-am necat, îmi va fi foarte greu să intru în apă. Voi simți de exemplu, eu asta am avut-o când eram mică, mai nu m-am necat și când intram în apă, mă blocam, nu respiram. Eu până la piept încă mai ajungeam. Dacă mă ridicam mă duceam mai jos,
mă înnecam. Mi se oprea respirația și mă întorceam înapoi. Frica, toate emoțiile ne blochează pentru a evolua. Când vom ști că o frică o poți învinge doar făcând acel lucru, atunci ea nu că va dispărea amintirea despre acel eveniment, dar emoția va fi nu frică, va fi acceptare. Așa, mergem mai departe. Ce mai influențează convingerile limitative? Comportamentul nostru. Comportamentul, vom avea un comportament de evitare. Nici măcar nu încercați. Am intrat în apă, simt că mă nec, nici nu mai încerc să mai intru sau să mai învăț a anota. Sau mi-e frică de a merge cu mașina, pentru că am avut o frică puternică. Atunci ce fac? Nu mă mai urc, pentru că am frică. Autoblocaj. Mă blochez. Stop. Nu urci în mașină și gata, te-ai blocat, nu poți. Trebuie să stai în spate, pentru că în față ți-e frică. Obiective mai mici decât ai putea susține. Tu știi că poți. Tu știi că ai putea, dar frica te stopează și nu-ți permiți să câștigi mai mult de atât, pentru că convingerea îți spune că oricum oamenii ca mine nu câștigă mulți bani. Și atunci îți pui o barieră care mai departe nu o treci. Acest lucru creează așa numitul cerc de autoconfirmare. Condamnare, acțiune limitată, rezultat redus, convingere întărită. Aici mai putem să spunem cu alte cuvinte că o convingere influențează gândurile noastre. Gândurile noastre produc emoții în corpul nostru. În baza emoțiilor, noi acționăm. În baza acțiunilor, avem un rezultat. Rezultatul poate să fie pozitiv sau negativ, conform credinței pe care o aveam. Dacă cred că am să am succes, voi avea succes, pentru că asta am crezut. Dacă cred că nu voi avea succes, nu voi avea succes. Și asta e adevărat. E o convingere pe care o am. De ce sunt atât de puternice? Acționează automat la nivel subconștient. Ele sunt adesea confundate cu realism. Persoanele care zic că eu sunt realistă, de fapt, au foarte multe convingeri pe care nu știu nici că au aceste convingeri. Ele dau un fals sentiment de securitate. Mai bine să nu încerc decât să risc. Rămân în zona mea de confort. Cât am? Salariu. 1000 de euro? Ok, mi-ajunge 1000 de euro. Aș putea să mă duc în vacanță? Aș putea să mă duc, dar mie mi-ajunge 1000 de euro. Nu pot să mă duc. De exemplu, asta ca un exemplu. O distincție importantă este limitarea credinței. Nu sunt capabil cu evaluarea realistă temporară. Aceasta este realismul. Dacă zicem că suntem realiști. Nu am încă posibilitățile necesare, le pot dezvolta. Dacă vreau să devin dacă vreau să iau carnetul, permisul la mașină, mi-e frică, nu sunt capabilă. Acum nu sunt capabilă. Am să învăț și voi fi capabilă să merg.
îmi voi înfrânge frica. Al doilea, deschide posibilități, că e posibil să fiu capabil sau să învăț. Primul, în schimb, le închide. Nu sunt capabil. Punct. Convingeri limitative sunt credințe pe care fiecare dintre noi le purtăm în noi și care ne împiedică să ne exprimăm întregul potențial. Ele duc la gândire negativă și, de fapt, ne limitează voința și ființa. Convingerile sunt în mare parte inconștiente, ceea ce înseamnă că noi nu le cunoaștem. Când o persoană spune vreau, dar este blocată de de ceva care o împiedică să obțină ceea ce își dorește, vorbim întotdeauna despre convingeri limitative subconștiente, care noi nu avem nici idee de ce nu ne merge. Convingerile pot influența diverse domenii ale vieții noastre. Conceptul de sine se referă la corpul meu, la sănătatea mea, abilitățile și posibilitățile mele. Este tot ceea ce cred eu despre mine. Imaginea mea interioară. Cum am mai spus mai înainte, nu merit. Trebuie mereu să muncesc din greu. Nimeni nu mă apreciază. Mi se întâmplă mereu ceva. Ceilalți sunt mereu mai importanți decât mine. Nu mi-accept corpul. Nu am talente. Nu sunt suficient de bun. Sunt singur pe lume. Relația cu părinții noștri. Relația noastră cu noi înșine depinde de aceste convingeri. Ele te ajută să înțelegi dacă ești un adult la nivel profund sau încă un copil. Convingerile negative legate, ca exemplu, sunt părinții mei m-au rănit. Mi-e rușine de părinții mei. Simt resentimente față de părinții mei. Cum au putut să se comporte așa? Sunt supărat. Sunt supărat pe ei. Nu m-au iubit suficient. Nu mi-au dat suficient. Aș fi preferat să am alți părinți. M-au lăsat mereu deoparte și au acordat mai multă atenție fraților sau surorilor mele. Au fost nedrepți cu mine. În relații, în general, poți crea relații satisfăcătoare doar dacă ai o relație sinceră și intimă cu tine însuți. Aceasta înseamnă să te cunoști pe tine însuți, să-ți cunoști nevoile și să știi cum să te întreții. Exemple. Nu am încredere în nimeni. Convingerile astea le cunosc foarte bine pentru că le aveam și eu. Oamenii sunt răi. Nu pot avea încredere în viață. Nu merit iubire. Toată lumea vrea să profite de mine. Toată lumea mă judecă. Oamenii mă fac să mă simt inconfortabil. Nu pot iubi pe cineva ca mine. Oamenii mă iubesc. Oamenii nu mă iubesc. Oamenii mă obosesc. Nu-mi place să fiu singur. Uneori nu mă suport. Convingeri legate de timpul liber. Ai timp liber pentru tine? Poți să te odihnești și să te distrezi? Ca exemple, nu-mi place să întâlnesc oameni. Nu sunt capabil să mă odihnesc. A nu face nimic este o pierdere de timp. Nu mă interesează nimic. Aici, din convingerile astea cu timpul liber, aveam o convingere eu că dacă stau acasă, înseamnă că sunt bolnavă. Și mă îmbolnăveam doar în perioada când nu eram acasă.
Și sâmbătă și duminica. Dacă noi ne programam cu familia să ieșim din casă sâmbătă, duminica, atunci eram bine. Dar dacă rămâneam acasă, eu mă simțeam rău. Îmi venea febra sau mă durea spatele. Cu timpul mi-am dat seama că este o convingere limitativă la mijloc, că nu-mi permit să stau acasă pentru pentru a mă odihni. Pentru că pentru mine timpul liber, odihna, însemna să stau acasă bolnavă. Restul timpului era lucru. Și ajungând așa la muncă, la lucru, exemple de convingeri limitative. Nu voi avea niciodată succes la muncă. Nu termin niciodată nimic. Nu sunt hotărât. Nu sunt capabil. Trebuie să muncesc din greu ca să obții ceva. O, Doamne, slujba mea, șeful meu, compania mea mă exploatează. Succesul nu este pentru mine. Stabilirea obiectivelor este o pierdere de timp. Dacă voi avea succes, voi fi ca tatăl meu. Și aici altă convingere despre succes pe care o aveam era dacă voi avea succes, îmi voi pierde familia. Pentru mine era așa lucrând cu convingerile, apoi mi-am dat seama că nu era frică de succes, de insucces, că de obicei lumea zice că au frică de insucces. Nu, pentru mine era frică de succes, pentru că credeam că dacă voi avea succes, familia mea se va destrăma. Pentru că am văzut prea multe experiențe unde banii sau succesul, unde erau bani, nu era familia unită. Și acest lucru mă împiedica pentru a avea succes. Sigur, era o convingere a mea. Utilizarea uleiurilor esențiale pentru a lucra la limitarea credințelor nu înseamnă eliminarea magică a acestora, ci susținerea schimbărilor emoționale și mentale în timp ce lucrăm la subconștientul nostru, la mindfulness. Uleiurile acționează în principal asupra sistemului limbic, emoții, memorie, asocieri, acolo unde apar multe credințe. Mirosul ne ajută să ocolim mintea rațională și să activăm amintiri și emoții profunde. Acest lucru face mai ușor conștientizarea unei credințe. Nu reacționați automat. Crearea unei noi asocieri emoționale. De obicei, când conștientizăm o credință, avem o reacție în corp. De aceea folosim uleiurile esențiale, pentru că reacțiile în corp pot să fie pe cât dureri, pe atât emoții puternice. Pentru că când le conștientizezi, ai o reacție automată în corp. Când folosim uleiul, creăm o nouă asociere emoțională, pozitivă în acest caz. Și acum vorbim despre protocolul nostru. Primul ulei este Siberian Fir, pinul siberian. Este uleiul stabilității, al responsabilității, al susținerii și al forței interioare liniștite. Credințele limitative pe care le poartă, care le scoate la iveală, sunt singuri, nu sunt susținut. Viața e o luptă. Se poate manifesta prin sentiment de povară constantă, hiperresponsabilitate. Trebuie să le duc pe toate. Dificultăți în a cere sau a primi ajutor. Senzație de lipsă de direcție sau stabilitate. Tensiune fizică asociată cu a duce greul.
Mesajul vindicator al lui Siberian Fir este ești susținut. Nu trebuie să faci totul singur. Poți sta drept, fără încordare. Convingere de putere. Înainteză în prezent cu înțelepciunea trecutului, pentru că acest ulei este și un ulei care ajută la vindecarea transgenerațională. Sunt susținut și ancorat. Viața mă ține. Următorul ulei din protocolul nostru este Wild Orange. Este uleiul abundenței, uleiul bucuriei, creativității, spontaneității, uleiul copilului interior fericit, plăcere, entuziasm, dorința de ușurință și încredere. Credințele limitative pe care le scoate la iveală sunt: nu am voie să mă bucur pe deplin de viață. Bucuria nu durează. Se poate manifesta prin dificultate în a simți bucurie, fără vinovăție. Tendință de a te sabota când lucrurile merg bine. Seriozitate excesivă, rigiditate emoțională, frică de a te exprima liber sau de a fi spontan, oboseală emoțională, lipsă de entuziasm. Mesajul vindecător al lui Wild Orange este sigur să mă bucur de viață. Viața poate fi ușoară. Merit plăcere, joacă și lumină. Convingerea de putere este: îmi permit să mă bucur liber și fără vină de viață. Am ales să facem un blend din Siberian Fir și Wild Orange, care împreună spun multe aceste uleiuri. În loc să vindece o credință, ei o scot la iveală. Credința alimentativă pe care o sugerează această combinație vorbește adesea despre: trebuie să fiu puternic și să rezist, dar în interior mi-e teamă că nu voi reuși sau că nu merit ușurință cu bucurie. Sau, într-o formă similară, viața este o muncă grea. Nu-mi pot permite să mă relaxez. Întâi datoria și apoi, poate, bucuria. Dacă renunț, pierd controlul. Următorul ulei pe care l-am propus în protocolul nostru este copaiba. În aromaterapia emoțională, acest ulei esențial este asociat cu tema siguranței interioare, a valorii de sine, a acceptării și flexibilității. Credința limitativă din spatele copaibei este adesea formulată astfel: nu sunt suficient, nu sunt demn de iubire. Și când este vorba de demn, nu sunt demn de iubire, de respect, de protecție, de pace. Cum se manifestă această credință la nivel emoțional? Ea poate apărea ca nevoie constantă de validare externă, sentiment de nesiguranță sau vulnerabilitate, tendința de a te pune pe primul loc, dificultăți în a primi iubire, ajutor, abundență, autocritică sau rușine subtilă. Copaiba este considerată un ulei al blândeții și reconectării cu valoarea personală. Lucrează cu ideea: sunt suficient exact așa cum sunt. Este sigur să fiu în corpul meu. Pot să mă relaxez și să mă accept. Energetic este asociat cu calmarea sistemului nervos, împământarea blândă, refacerea sentimentului de siguranță interioară. Afirmația asociată este: sunt în siguranță, sunt suficient, mă accept complet, așa cum sunt. Pentru a fi împreună, pentru protocolul nostru am ales aceste uleiuri
care au fiecare la bază câte o... Am ales ca să lucrăm cu câte o convingere, precum pot fi puternic și deschis fără să renunț la mine însumi. Pot trăi cu entuziasm fără să-mi pierd responsabilitatea și pot accepta cu încredere ceea ce sunt. Aceste convingeri vă voi ruga ca să le scrieți ca afirmații în timp de 21 de zile, folosind blendul, protocolul pe care îl veți primi, unde am pus într-un rolon 5 picături de Siberian Fir și 5 picături de Wild Orange. Acest blend îl veți folosi, îl veți aplica pe puls, pe tălpi și pe proiecția inimii. Când veți inspira veți face un mic ritual din acest protocol. Veți mirosi acest blend și să vă acordați atenție corpului, pentru că emoțiile sunt în corp și întotdeauna corpul vorbește. Să fiți atenți la pieptul vostru, la umerii voștri și întrebați-vă, unde rezist când pot avea încredere în mine? Inhalând Wild Orange spre deschidere și expirând Siberian Fir spre înrădăcinare. Mai avem și în protocol Copaiba. Copaiba va fi luat intern de 2 ori pe zi, dimineața și seara. Să știți că aceste 3 afirmații, convingeri, trebuie să le simțiți a voastre. Din afirmația negativă, pentru Siberian Fir, trebuie să fiu puternic, să rezist și să nu arăt vulnerabilitate. Am ales să zic, pot fi puternic și deschis, fără să renunț la mine însumi. Wild Orange, viața e serioasă, nu mă pot bucura. Veți scrie în carnetul vostru, pot trăi cu entuziasm, fără să-mi pierd responsabilitatea. Iar la Copaiba, nu am încredere în mine sau în emoțiile mele, veți scrie, pot accepta cu încredere ceea ce simt. Dacă aceste convingeri nu vă sună, încercați să le parafrazați, încercați să găsiți ceva care să fie aproximativ la ceea ce să facă sens pentru voi. Nu doar a scrie pur și simplu, pentru că până la urmă fiecare are convingerea lui și dacă schimbăm un cuvânt, pentru cineva are sens, pentru cineva nu are sens. De aceea, vă rog să citiți aceste convingeri, să vă le scrieți și să vă gândiți dacă ele într-adevăr fac sens cu ceea ce simțiți voi înăuntru vostru. Mulțumesc!